Salutare toată lumea! Numele meu este Magda și acum o să fac un story time, probabil cel mai așteptat story time de la mine de pe canal. O să încerc să mă uit doar la voi, să nu mă uit în altă parte și o să încerc să vorbesc cât de cursiv se poate, ca să nu credeți că mi-am scris asta undeva sau că... O să vorbesc despre subiectul cu pozele, acele poze cu mine în chiloți și în sutie, în care au apărut pe net acum un an jumate, în august, peste tot. Absolut peste tot. Acele poze sunt din 11 noiembrie 2013 și știu data pentru că știu ce a însemnat ziua aia pentru mine. Eu și o prietenă ne-am făcut poze de genul ăsta și ne-am trimis unei alteia poze în chiloți și în sutie pentru că ni se părea destul de cool pentru faptul că aveam vreo 12-13 ani și începuserăm să avem forme și am zis că, bă, hai să ne trimitem așa, făceam mișto mai mult, nu neapărat pentru că idolatrizam persoanele care făceau poze de genul. Și după vreo săptămână, cam așa, dacă nu mă înșel, ne-am certat foarte urât din cauza unui tip și ea i-a trimis acelui tip pozele cu mine ca tipul să le posteze ca să se răzbune pe mine. Tipul era din Constanța, îl chema Alex FCSB pe Facebook, nu cred că îl mai cheamă așa și nu știu ce s-o ales cu viața lui, dar ideea e că el le-a postat. Le-a postat întâi pe Ask FM și apoi a distribuit răspunsurile de pe Ask FM, în sensul în care el spunea că sunt o curvă, că sunt o disperată, că nu știu ce. I-am scris mesaj în privat că aș fi vrut să le șteargă și că dacă se poate să le șteargă pentru că eram disperată, nu mai știam ce să fac. Și a început să mă amenințe că dacă scot vreo vorbă sau ceva o să văd eu ce pățesc, că vine în Hațeg unde stăteam și atunci o să văd eu care-i faza. Mi-a spus că mai bine să am grijă și să nu-i spun eu lui ce să facă. Bineînțeles că odată ce a ajuns pe Facebook și având în vedere că eram la un liceu dintr-un oraș destul de mic și acolo toată lumea se știe cu toată lumea, pozele au fost distribuite și mai mult și mai mult și mai mult încât am ajuns ca pe data de 11 noiembrie să merg la școală și mai bine de jumătate din cei din școala mea să-mi aibă pozele. Erau pozele mele puse pe holuri, erau pozele mele puse prin oraș, erau pozele mele puse pe mașina tatălui meu, veneau la mine cu hârtia 4 cu pozele mele spunând, nu ne dai și nou un autograf. Pe mine mă știa lumea în liceu din cauza fratelui meu, care a fost un elev foarte, foarte bun și atunci tot timpul am fost comparată cu el, eram sora lui Călin. Și a fost ceva, nu știu, un impact foarte mare pentru toți profesorii. Eu învățam foarte bine și nimeni nu se aștepta la asta. Bineînțeles că am suportat consecințe foarte mari ca urmare la ceea ce s-a întâmplat. Pentru că, pe lângă faptul că mi-am pierdut o grămadă din prieteni, pentru că nu puteau să înțeleagă faptul că a fost o greșeală unui copil de 12-13 ani care nu știa pe ce lume trăiește, mi-a fost scăzută media la purtare la 4, cu toate că... Mă sună cineva. Mi-a fost scăzută media la purtare la 4, cu toate că nu făcusem pozele în timpul școlii, nu făcusem pozele la școală și nici măcar eu nu le pusesem. Adică pe lângă faptul că o țară întreagă era pe mine și tot orașul era în discuțiile astea, mi s-a mai și scăzut media la purtare, în condițiile în care altă tipă din școală le publicase prin școală. Doar că era nepoata directoarei și n-a pățit nimic, pentru că sistemul de învățământ în România așa funcționează. Și bineînțeles că am primit o grămadă de amenințări de la tot felul de tipi, că vai de mine când te prind, ce-ți fac și cum îți fac. Și au trecut 5 ani de atunci și lumea încă continua să vorbească despre asta și înțeleg, adică am fost un copil și nu e ok, nu te aștepți de la un copil să facă așa ceva, doar că nu mă gândeam că o să fie atât de mare impact, mă gândeam că peste un an, peste doi o să treacă, doar că știți cum e, de fiecare dată când intru într-un grup nou sau într-un cerc nou de prieteni, e aceeași chestie. Toată lumea mă primește super ok, doar că toată lumea are o reținere față de mine din cauza acelor poze. Și așa mi-am dat seama că niște poze chiar nu mă reprezintă. Adică, chit că mie îmi place să fiu mai vulgară și îmi place să mă afișez. Faptul că am făcut niște poze când aveam 13 ani, nu mă reprezintă deloc. Plus că mai sunt videoclipurile acelea cu Shelly în care eu mă prostesc pe lângă el
și mamă cu degete în gură și nu știu ce, sau cea cu prezervativ în gură. Erau niște videoclipuri iarăși făcute complet la Caterinca și trimise în conversații private, nici de cum făcute să... Mamă, deci asta sunt eu, vreau să ajungă pe net. Gândiți-vă că nu am vrut să ajungă lucrurile astea pe net. Și ceea ce e foarte, foarte, foarte trist e faptul că și de la acele videoclipuri au trecut aproape 2 ani și lumea încă continuă să mă catalogueze ca persoană după ceea ce vede. Indiferent cât de multe lucruri fac, indiferent cât de mult încerc să mă îndepărtez de chestia asta, tot aici se ajunge. Și ceea ce am învățat este că nu e ca asta că nu trebuie să faci poze sau că vai de mine. Nu, oamenii-s de căcat. Adică dacă oamenii ar fi fost ok și conversațiile private ar fi rămas private, nu s-ar fi ajuns la așa ceva. Pentru că de cele mai multe ori se ajunge în condițiile astea din cauza că oamenii nu pot să-și țină gura. Așa că cred că încrederea e praf în tot ce înseamnă, nu știu. Cam asta e povestea mea cu pozele, cam asta s-a întâmplat, cam așa a ajuns pe net. Eu încă suport consecințe pe acest fapt. Știu că n-ar fi trebuit să fac atât de mare tam-tam, dar era momentul să știți care e faza. Doar că îmi asum tot ce am făcut și într-un fel sunt mândră de mine, pentru că am avut atât de multe lucruri de învățat din chestia aia încât nu vă imaginați. Că am avut nevoie de o căzătură ca lumea ca să văd cum stau lucrurile. Și acum nimic nu mă mai omoară. Eu am fost Magda, ne vedem mâine.